Bună ziua, oameni buni, și bine m-am găsit la al treilea, nu mă, la a treia parte, nu la al treilea meeting. What the fuck era să zic, la al treilea, nu, mai era să zic al treilea meeting. La a treia parte. A treia parte, mă. Bine, mă, gata, nu trebuie să urli. Sperii populația puii tăi. Suflul lupului, dar nu trebuie suflul lupului, nici camuflaj. Ce? A? Nici eu. Nu, e bun. Meeting, dar numai unde stă meeting, mai ce-o fă meeting, unde dracu? Unde dracu să mă duc, știu, unde dracu nu știu duce. Gata, știu. Coborâm unde pe mistreț, chem calul. Acolo. Da, acolo și vreau să mă duc. Z, Paul. Mii metri neatinse, Dane. Puh, 5. Dar nu, print. Dar cum? Atât. Bă, dar iar să duce aura, mă. Aura măsii. Sus și dă-i. Bă, poate mai bine mă duceam pe Șohandri, că nu. Făceam și acolo, numai cred că ceva susuri sau... Hai mă, că nici ceea ce nu e imposibil să nu fac ceva susuri. Ce dracu. Bine. Bate fără mânușă, că poate faci. Dar nu știu cum. Carte. Mică, numai carte. Du-te mă, ăștia are vin aici și-mi bat metinele. Cine e ăla? Cum te cheamă? Sandokan? Cum dracu? Bine, dă timp. Contează. Cum? Foarte bine. Pic dulce. Ai de capul. Da. Fac avere pe. Bă, cred că m-am băgat pe ăsta, dar sincer nici nu mi-am dat seama că ăsta. Nu, bine, s-a picat carte. Du-te, fii fericit, omule. Bă, dar... Ba, mea. Bă, dar pe aici nu băga metine, mă, ce naiba? Ba, am găsit un metin. Pierdut de lume. Săritura lupului. Nu trebuie nicio săritură. Iar nu trebuie... Nu. Hai să vedem. Carte. Niciun asas. Ce? No, fuchelai. Bă, dar unde sunt toate metinele, mă? Ia, aici sunt, mă. Și sunt că 3, 4. Ia spar ce ar la dă ăștia. Tăd, mă, ca blăcustele. Bagă, bun. Atât. Ai de viața mea, bă, ce cărți.
Păi ele, Tom, și le trebuie să mă uit. Na, cum? Sparge deodată. Carte. Nimă ce iau, ai de pui mei. Eu văjmântul, nu știu cu. Hai tu, ia tu floarea de clopoțel. Până la rulant. Bun. Hai ce mă mai lângă mine. Bă, lângă mine. Vezi? Că se face. Ești șocan. Dacă da, vin și eu. Termin e terminat aici și am plecat. Hai mă, ia. Ia mă, bă, ce dimite nemezi pe aici. Bă, Stalin, nu tot de roșu. Dai mă păstăi. Da. Mai sunt metine. CH6 a devenit CH1. Te-am văzut ceva plus 3, dar nu știu ce. Nu s-a părut mie? Da, mi s-a părut. Sfârșie. Arunc-o. Ca așa. Di. Bolun, mă, bolun. Copții, mă, copții, n-ai ce să le faci. Sus. Atât, mă. Am noroc că am de măgâri și păi perzecu rapid. Nu stau la discuții cu ei. Mai bun așa. Mă așteptam să zice aură. Mai e un spawn. Bă, nu știu. Habar n-am. Strigă pe chat. Ce bai? Carte. Coler de aur alb, poate are PV, poate n-are, dar nu contează, noi îi luăm sus. Ai perit, nu-i bai, te ajut eu, prietinaș. Sără în ajutor. Hai bă, because mai Nu-mi iau aia nimic, mă bag pe stâi. Unde mai este? Ia, acolo, mă, ăla e mate-ul meu. Ăla e mate-ul meu și de mă dau pe liber, ăsta e al meu. Atât. Dă-mi bubă, dar că nu mi-am. N-are PV, jos. Ia este, pe spațiu. Strobire, bună, 100 capa. El sus, că-i scump. Ia mă, lăsă-vă și acum, că scurt. Ia, asta. Ca beteșigul. Dau, ai, no, am un momentul fratelor să cumpărați săsuri, că să ieftineze, ai, e capul meu. Bă, dar nici o chiar plus 4. Da, nu știu, mă, pui mei. Hai încoate, Dan, lasă tu pe aia. Trancale e. Atât. Puș. Oho, direct pe ăsta metri am dat. Eu, bă, dar ăștia tătătă mă hales, mă, tăt. Cine e ăla, mă, care sparge? Nexus. Hai, bețar. Fraiere, ăla-i metrul meu, atâta ți-am zis. E tu de pe jos, Dani, să fug la ăla. Da. Bă. Și să nu mă scoată. Să nu mă scoată. Ce? Da, nu știu ce bete și numai câteodată are. Bine, bine, măcar că nu m-a scos. Sparge, atât. Am plecat. Du-te, smectă de aici.
ceva susuri. E fatal a fost. Apropie, da, ne imagina. Apropio. Apropio, da. Bien more. Aproape. Atât. Mă gândeam să nu fiu agramat. Ce? Nu era nimic, dar nu. Leac. Ce dracu să fac Q cu leacul? Bun, ar fi un SS, o aură, chestii triste. No, mi-mi dă leac și cărți de lup. Ar să fac și pe să fac partea să fac partea 4-a, așa. Hai cu metinele, o rece sus, a făcut careva? Nu. Mamă, tot de un galben. Oare nu m-am întâlnit cu Sinks, cu what the fuck, cu ăștia. Ba, Dane, hai aici sus, hai sus, că nu vine nimeni încă. Iar s-a blocat. Și-a revenit. Blocat, și-a revenit. Bă, ia mă cum vin handralăi. Cine e ăsta? Adun tu? Oh. No. Asta a fost și partea a treia, sfârșitul parții a treia și revin și cu partea a patra după ce bat meeting-ul ăsta. Hai mă, bate-l odată. Și cred că o să fie vreo 5 părți. Cred, nu știu. Poate a 5-a parte o să bată acolo meeting-urile alea mai mari sau eu știu. Ai strâns tot? No, eu am fost Bad Love și sper să revin și cu partea a patra. Ciao!